Bună, gaz! Astăzi am început să mă joc un joc interesant. Bine, nu am. Am început de mai mult. Dar o să fac videoclip cu acest joc. Hai! Nu! Nu! Ah! Dar cum am împins acolo? Mingea asta blocată acolo. Uite aia care am acoperit-o. Wow! Nu-mi pasă. Tâng, tâng. Su. Da. A ieșit. Opa, fix în mijloc. Am văzut eu sau a intrat un grăsat? Nu, mi s-a părut. Tong, tong. Am cel mai rar skin în care curcubeul. Că s-a scos de pe joc. Doar să bage ăia care au făcut jocul chestia asta de antrenament. Dă-i tare. Ui! Juggernaut. Pang! O, ce? Ăla e un player. Tu, mă, naiba. Strasul tău va muri. Sper că nici eu nu mor. Ce tare! Nu avem eu net, bine. Nu. Nu. Dar nu-s buni playerii ăștia la joc. Nici măcar puțin nu-s buni. Am reușit! Mă duc cu forță foarte mare către el. Am reușit să câștig. Oare mai ce? Oare ce mai e pe aici? Nu știu și nu-mi pasă. Top 3. Ce top 3? Eu merg pe unde vreau. Sau nu.
Pieru. Adică din echipa mea. Ah, mai e unul. Stai. Nu! Cum a făcut aia? Da, a fost tare. Chinez. Deci eu sunt Juggernaut-ul. Și acum omor toată lumea. Nu! Am primit un asist. Adică am asistat pe cineva. De tare că au băgat chestia aia ca să ajut. Da, deci pe platforma asta. Haide, mă. Da, nu voi cădea? Nu. Ce noroc. Hai, sper să câștig. Ioin. Doamne, m-am împins cu tot cu băiatul ăla. Juggernaut. Sper că sunt eu. Vulpea. Fix ceea ce nu trebuia. Dacă portocala aia vrea să împingă vulpea, e bine, a greșit. Că eu vreau să... Ai, că toată lumea... Wow, ce tare! Tu. Let me know. De. Bombă. Toată mai arată ăla. Portocala. Hai, vreau eu să fiu. Dacă nu sunt eu, bufnesc. Bine, nu chiar bufnesc. Doar zic și eu ca pe glumă, că uneori n-am vorbe ce să zic. Eu mereu... Da, nu știu cum de ei mereu mă împing în prima rundă. Piau! L-am lovit pe ăla. Da, mă duc acolo. Da.
Numele meu e Toma. My name is Rich. Numele meu e Richard și eu stau la colț. Stau la colț și când la nu știu ce. Da, deci uneori nu se mișcă pinguinii de aici. Cum ar fi ăla, negru. A. Ce către mine? Nu corect. Disco party. I say disco, you say party. Disco, disco, party, party. I say disco, you say party. Disco, disco, party, party. Solo. Hai că nici să... le-am luat. Doamne-i pinguinul ăsta. Nu știu ce are pomul ăla. Deci tot învârte. Doamne. Legendar. Tare. Mamă, ce noroc am avut. Chiar sunt curios cum arată. Tare. Are particule. Sper că nu-mi risc viața de pinguin. Ba da. Am revenit, am intrat în alt server și m-a băgat direct în rundă. Ceea ce a fost destul de ciudat. Opa! Tricou. O să câștig. Nu știu ce să fac. Da, n-am... Nu. Aia 100% trișează împreună. Deci 100% trișează împreună. Ăia doi. Să văd până unde. Wow! Destul de mult. Și care e finalul? Până la 40. Wow, ambele sunt bune, ce tare. Am un pinguin cu păr. Cam asta.